Capul Media este în această săptămână epicentrul unui exercițiu militar de importanță strategică, Eastern Phoenix 2026. Între 20 și 24 aprilie, poligonul găzduiește o serie de operațiuni esențiale. Obiectivul principal este testarea și dezvoltarea unor soluții avansate pentru a contracara eficient amenințările tot mai prezente ale dronelor. Această fază dinamică a exercițiului permite experimentarea în condiții reale a unor tactici și tehnologii inovatoare vitale pentru securitatea națională. Organizatorii au luat toate măsurile necesare pentru a proteja mediul înconjurător. Impactul asupra zonelor terestre, aeriene și maritime din proximitatea poligonului este strict monitorizat și limitat. Echipele specializate sunt prezente constant pentru a identifica, localiza și îndepărta rapid orice fragment de dronă sau echipament rămas în urma exercițiilor. Populația este însă sfătuită să anunțe imediat serviciul 112, Centrul Național Unic pentru Apeluri de Urgență, în cazul în care descoperă astfel de obiecte. Colaborarea este esențială pentru siguranța tuturor.